Vineri, 19 aprilie 2024, în cadrul celei de-a 15-a ediții a Concursului Național de Pian, Virtuozii, începând cu ora 18, Școala Populară de Arte Vespasian Lungu Brăila a organizat o serată muzicală dedicată în memoriam Ioana Maria Lupașcu. Această timp de 13 ediții a fost președintele juriului concursului, dar și mentorul multor copii din acest concurs. A fost o seară emoționantă, în care publicul prezent în sală a evocat personalitatea, viața și geniul ei artistic. Vă oferim un moment din interpretarea elevei Sara Leu.